Sâmbătă 14 mai, odată cu flashmobul cu tema antidrog, s-a încheiat una dintre cele mai reușite ediții ale Săptămânii Europene a Tineretului, dintre cele 17 ediții organizate anual la Suceava. A fost o săptămână plină de evenimente în care organizatorii au reușit să ofere tinerilor și nu numai posibilitatea de a petrece timpul făcând ceva pentru ei, dar și pentru comunitate. Tema principală a conferinței internaționale, activitate care a dat startul manifestării, a fost Politica Europeană de Tineret 2014-2020. Pe parcursul a două zile, în 9 și 10 mai, invitații, specialiști în domeniu, au susținut conferințe pe teme ce privesc politicile de tineret, dar și posibilitatea de a adapta aceste politici la necesitățile comunității sucevene. A fost o întreagă dezbatere pe marginea sistemului de educație, căutându-se soluții pentru problemele din educație. Un alt sector care a stat la baza dezbaterilor a fost cultura. S-a identificat o problemă importantă, dezinteresul unor tineri privind participarea la evenimente culturale. O altă problemă importantă este aceea că mulți tineri nu-și dau seama de efectele distrugătoare ale consumului de alcool și tutun. A urmat apoi trainingul cu tema Strategia de tineret, unde participanții s-au familiarizat cu modul de elaborare a unei strategii de tineret. Un aport deosebit l-au avut membrii Consiliului Local al Tinerilor, care au împărtășit celorlalți participanți din experiența lor de-a lungul celor 2 ani de când sunt consilieri. Au fost 3 zile de foc în care participanții au dat dovadă de un spirit civic adevărat, dorindu-și să se implice în rezolvarea problemelor cu care se confruntă tineretul. În ziua de joi, 12 mai, a venit rândul evenimentului devenit tradițional European Pizza Party, un workshop realizat cu aportul personal al fiecărui participant. Fiecare dintre cele 6 grupe selectate în prealabil a trebuit să conceapă în 5 minute o pizza după o temă desprinsă din activitățile Săptămânii Tineretului, cum ar fi strategie, tineret, implicare, Europa, comunitate, viziune. Tot joi seara, timp de aproape 3 ore, a avut loc programul artistic, ce a avut drept scop prezentarea municipiului Suceava și a regiunii Bucovina, atât invitaților din țară cât și celor din străinătate. Un alt scop a fost atragerea de parteneri pentru implementarea de noi programe, proiecte, investiții de dezvoltare a municipiului. A fost o seară specială unde tinerii au admirat prestațiile artistice prezentate, dintre care s-a distins vocea deosebită a Marianei Struț din Cernăuți, care a încântat publicul cu doine din Bucovina, nemai auzite aici până acum. Dar nici bucovineanca noastră, Alexandra Irimesei, nu s-a lăsat mai prejos, fiind apreciată de către spectatorii prezenți. Sâmbătă, 15 mai, a venit rândul flashmobului, unde tinerii participanți au transmis mesaje antidrog prin intermediul dansului.